Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip de Minecraft. Suntem singuri, filmăm singuri, din păcate, dar filmăm pe Mobizenia, nu ni se mai văd mâinile. Dar dacă vă place această serie și vreți să o susțineți în continuare, vă rog să apăsați și voi butonul de like. Da, nu știu ce mi-a venit, dar vreau să fac aici un fel de... Nici nu știu cum se numește. Nu mai știu cum se numea, sigur. What? Nu am idei ce să fac în acest clip, dar o să filmez de 10 minute. Și are sonul Alina Plugaru. Uitați acolo un level. Te caut. Oricine și mă lasă geci. Mergem, în primul rând, mergem să ne culcăm. Să nu dea în boală mobii peste. Atâta contează. Un nume larg. Gata, gata. Îi dau înapoi pentru că nu știu ce nu să-i pun. O să mai caut pe net și o să mai văd ce o să mai pun. Deocamdată mergem fără sprint, din păcate, pentru că dacă merg cu sprint, mi se blochează Mobizenia. Și nu înțeleg efectiv de ce. Dați aici. Stăm cu shift-ul mai bine. Trebuie să fac un fel de drum și pentru la poduleți. Da, nu știu ce să fac în episodul ăsta. Nu am idee. Scuze. Hai să mergem un pic până la casa de viking. Și nu înțeleg de ce. Nu înțeleg fucking de ce. Nu am idee cum să decorez această casă. Lând s-ar putea să postez speed builder. Filmăm deja de 3 minute și eu nu am făcut nimic. Aici aș vrea să fac ceva. Aici să pun cu lemn. Nu, eu nu înțeleg nimic. Nu am idei ce să mai fac pe seria asta. Să mergem să pescuim? Mai bine mergem la taia de lemne. Vezi că nu pot să dau sprint, da. Avem lemn, că nu prea mai avem lemn.
Am și din asta. Și puțin în pietriție, că nu știu. Și avea o idee. Dar nu știu cum să o fac. Nu știu, pentru că știți care e problema, că nu știu cât de bine dă. Cinci ori 4, 20. 20 de lemne. Ceva mai aici. Nimic interesant. La căsuță de viking. Că așa, dacă mergem încet, trece timpul foarte repede. Acum depinde. Oricum. Am așa doar că decât o idee. Ne. Am uitat să văd dacă erau tot 5 bucăți de lemn ca înainte. Locul ăsta ar cam trebui să las stup, pentru că poate nu. Am puțin în casă internă. Mergem repede, o luăm așa ușor. Mergem puțin pe terasă. Deci mergem puțin pe terasă. N-am luat puțin de aici. Cam luat puțin, dar nu mi-a luat din viață. 3 minute mai filmăm și oprim filmarea. Nu prea am făcut nimic. Nu mă plictisesc de dartul ăsta, o să-l pun, uitați aici. Avem nevoie de foarte mult lemn. Citați-vă cât avem aici. Da, să-l craftăm, să-l punem și pe ăsta. Îl punem în lemn. Uite la mine, punem lemnul în lemn. Asta nu trebuie să vină aici. Să-i stai de sădeți. Prost. Ce trebuie să fac? N-am idee ce să mai fac pe lumea asta. Vorbesc serios. Nu am fucking idei ce să mai fac. Plajă am făcut. Deci am făcut, casă am făcut. O piscină, un fel de jacuzzi am făcut. Oleu! M-a dus să străine. Ce șmechere sunt ele. Nu s-au spart atâta foto. Nu, nu au spart. 9 minute și 40 de secunde. Mergem după lemn să vedem la acesta. Pentru că
Nu am făcut nimic, deci efectiv nu prea am făcut nimic în episodul ăsta. Am zis să iau și eu, să mă duc după lemn. Sincer să fiu, m-am cam plictisit de lumea asta. Uitați, ați văzut, nici măcar în câteva episoade. Nici măcar 30 de episoade și n-au trecut și noi am terminat. Și noi am terminat aproape. Bun tuturor, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share și subscribe. Și noi, desigur, ne revedem data viitoare. O să-i pom din la mare. Pa, pa!